de ce spune acolo, fetele, când, înainte să se mărite, trebuia să dea un examen în fața unei comisii, din care făcea parte preotul, primarul și profesorul, care era, atenție, și era obligat, în primul rând trebuia să facă mămăligă, să știe să facă mămăligă și mâncările de bază. Iar băiatul trebuia să știe despre creșterea animalelor, facă vițel și ceva de în curte. Și după aceea primea acest certificat de la comisia și numai lui se puteau căsători. Băieții nu la Jina, dar nu la... Ei, nu, atenție, deci au și prosperat ca localitate, și Poiana și Jina, pentru că au ținut toate aceste lucruri de mână. Îmi pare rău, dar vedeți astăzi lumea modernă și nu vreau să vorbesc, dar femeia, mai ales în carieră, de multe ori renunță și la grija bărbatului, renunță și la îmbrățișarea copiilor. Întrebați-o pe doamna Aura, cu voi la școală, cum este? Vai, dragii mei copii, dar când ajunge acasă, oare fetița dumnei se bucură de aceeași dragoste? Să știți că e foarte greu. Sau să spună domnul Adi, sau mă vorbesc de domnul primar, care de multe ori poate copiii și sărută în somn, când dorm. E foarte greu. De aceea puneți mâna și învățați, pentru că numai învățând puteți să reușiți în viață. Vă poate spune doamna bibliotecară, fiica dumneavoastră este la medicină, cât a învățat înainte de a merge la medicină. Și gândiți-vă, 7 sau 8 ani de acum încolo învață mai departe. Și gândiți-vă că apar pe zi ce trece, apar pe lucruri noi. Gândiți-vă la domnul primar, azi e o lege și mâine vine altă lege. Și trebuie să o citească. Se modifică. Gândiți-vă cât de greu. Și atunci, dacă tu nu citești, tu nu știi cum. Haide, ce spunea domnul Bălan, virgula schimbă sensul propoziției. Și dacă ai greșit virgula, ai zis tot. De aceea trebuie să aveți grijă și n-ar fi rău, până doamna bibliotecară, au nevoie copiii aceștia de dicție foarte mult. Dicție. Să știți că și eu de multe ori fac exerciții, nu de multe ori. Aproape zilnic fac exerciții de dicție. Că altfel nu poți pronunța cuvintele. Să știți, și nu i-a încercat să vedeți cât de greu. Sau un om original s-a dezoriginalizat. Că nu poți, adică dicția ai nevoie de ea ca să poți lega cuvintele în propoziție. Sunt lucruri de care, într-adevăr, avem nevoie. Că altfel nu se poți vorbi. Și cuvintele... Sper că... Eu o să mă rog de dimineață. Și pentru dușmanii mei. Vă mulțumim frumos, că ne-ați alături de noi mereu. Pentru că doamna Franțoiu l-am invitat pe domnul Bălan alături de noi, este președintele, mare parte din voi știți, este președintele Federației Române de Popice și mai nou și președintele Federației Române de Bău. Greșesc? Nu asociați. Felicitări pentru ceea ce sunteți. Și sunteți și un tânăr de succes vis-a-vis de afaceri. În final, ce înseamnă să fii un om de succes? În primul rând, începe de bine și copil, să citești, pentru a vorbi corect și a scrie corect. Oamenii apreciază foarte mult să scrii un mesaj corect, nu cu pât, mână și ăsta se prostie. Ce se scrie acum. Că bilene se scriu pentru, se scriu pât, nu există. Scrii corect, frumos, gramatical, exclamații la fel, virgula. Întotdeauna știam că o să reușesc, o să pot să reușesc. Am fost și la frână, am fost și la sapă, bunicii. Am fost peste tot. Am fost pe șantier în Italia. După 3 luni de zile am ajuns responsabil de șantier și aveam oameni. Eu aveam 25 de ani și oamenii aveau 45 de ani și 40 de ani. Și eu le dădeam de lucru. Asta pentru că știam să vorbesc o limbă, vorbeam corect, mă ducea capul, eram spre pereți. Și după 3 luni de zile, dintr-un simplu muncitor, am ajuns șef mai mic decât șeful. Care astăzi sunt celor un pic. Da. Cartea ajută foarte mult. Dacă nu citești, nu știi să vorbești, nu știi să ieși în lume, ajungi. Cum am ajuns și acum la ministru, dintr-o cerere făcută de un an de zile, am ajuns la domnul ministru. Am avut o discuție la fel liberă, fără texte scrise acasă seara sau o discuție liberă, o apreciat și s-a schimbat totul la Federație și din punct de vedere financiar și sprijinul Ministerului.
inclusiv ajutor pentru ce va urma, proiectul baza sportivă, nu doar cu pice, ce mai ales în primar în plan, toate sporturile. Bravo, foarte bine și vă mulțumesc. Cum e viața unui președinte? De federație. Da. Deci suntem curioși noi, copiii suntem mai curioși. Am vrut mult de la viață, dar acum vă zic că este greu totul. Stau de la 2 copii, antreprenor pe 3 firme, președinte la federație și jucător. Timpul meu e foarte limitat, e împărțit zilnic, mă trezesc la ora 7, inclusiv sâmbătă, duminica, sunt și la depozit, sunt peste tot. Atâta timp cât nu ai control la tot și nu te implici, nimeni nu o să facă pentru tine nimic. Nici un angajat nu o să-ți aducă bani dacă nu te implici. Dacă stai acasă și te trezești la ora 12 și la ora 12 ieși, îți bei cafeaua și ajungi la depozit la ora 3, ai ajuns degeaba. Nimeni nu o să muncească pentru tine dacă tu nu te implici. E greu, dar e frumos. Da. Pe toate planurile e greu, dar e frumos. Și eu vă mulțumesc și chiar îmi doresc să citiți. Pentru voi, și când sunteți mari, nu acum că sunteți mici, și când aveți 30 de ani, și 40 de ani, citiți. Nu durează mult să citești o carte, nu trebuie să o citești într-o noapte toată, poți să o citești într-o săptămână, într-o lună, 2-3 pagini pe zi. Este ok. Succes! Din păcate nu o să pot să fiu. Duminică avem meci. O să fiu calculat de jucător acest avem meci la Târgu Mureș. Ca să ne păstrăm locul 2 în campionat. Trebuie să-l păstrați. Și felicitări pentru toate rezultatele care le-am mulțumit de Copice. Și mulțumim pentru că vom veni și noi la Copice. Da. O să aștept. O să puteți combina și Copicele cu fotbalul liniștit. Când o să avem bază sportivă, vă aștept și pentru plăcere și pentru performanță. Noi sunt lângă voi. Și totul se rezolvă și cu sprijinul domnului primar, care mulțumim. Are și el sprijinul nostru de la București, orice. Care face. Mulțumim. Succes tuturor. Să fie, mulțumim. Doamna Aura, vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră și ne puteți spune și noastră că vorbim vis-a-vis de carte, ce înseamnă cartea pentru copii, pentru noastre. Bună ziua și vă mulțumesc că mi-ați făcut bucuria de a ne afla astăzi în mijlocul dumneavoastră. O să povestesc tuturor copiilor. Mă bucur în primul rând din suflet să-i văd. Mulți au fost elevii mei, dar mă bucur să-i văd pe toți. Vă spun ce înseamnă cartea pentru mine. Elevii mei cred că știu, le-am povestit istoricul vieții mele, dar m-aș bucura să le împărtășesc și cu voi ceilalți și poate veți lua ceva bun din experiența mea, să zic așa. Deci, elev fiind, m-am născut într-un sat destul de mic, în localitatea Doștat, județul Alba, în care nu erau copii suficienți ca să formeze o singură clasă. Deci, în învățământul primar, eu am învățat la simultan. Clasa 1 învăța împreună cu clasa 3, cu o singură învățătoare, clasa 2 cu clasa 4, tot cu o singură învățătoare. Abia de pe clasa 5 erau clasele de sine stătătoare pentru că se aduceau și elevii din Boz, din localitatea Boz, ca să putem să fim mai mulți, să fie o singură clasă. Dragostea pentru carte mi-au insuflat-o dascălii de acolo, de la Doștat, cărora le sunt întotdeauna recunoscătoare. Erau dascăli, n-aveau la dispoziție ceea ce avem noi în zilele noastre. Făceau carte, făceau școală cu noi, cu ceea ce puteau. Cel mai mult am început să citesc și mi-a plăcut să citesc când am descoperit o grămadă de cărți. Învățătoarea mea, Dumnezeu să o ierte, pe lângă că ne era învățătoare, era bibliotecara satului. Și ne-a dus odată pe toți la bibliotecă să facem curățenie în bibliotecă. Și acolo, luând cărțile la rând, am descoperit o grămadă de cărți care mi-au plăcut, adică mi-au stârnit interesul. Și am început să le citesc. Ce să zic, am citit și de plăcere în viața mea cărți și multe dintre ele le-am citit pentru studiu, pentru facultate, pentru liceu, pentru masterat. Dar ce pot să vă zic, datorită lecturii, sunt omul care sunt. Nu știu, un om, mă consider un om de rând. Dar prin lectură am învățat multe. Am învățat să am încredere în mine, pentru că în viață, așa cum v-a zis și părintele, trebuie să învățăm, dar în afară de învățat trebuie să aveți încredere întotdeauna în forțele proprii. Deci să plecați la drum cu încredere în voi, întotdeauna să spuneți eu pot. Și după ce v-ați stabilit acest scop, să zic, eu pot, trebuie să citiți mult.
Pentru că numai citind găsiți noi și noi informații, exact așa cum v-a zis părintele, despre lume, despre viață și știți să abordați diferite subiecte pentru că vrând nevrând ieșim în lume. Întotdeauna și nu avem de unde să știm, ne ducem la o nuntă. Nu știm cu cine stăm la masă și încotro duce interlocutorul discuția. Nu putem să ne facem de rușine. Deci trebuie întotdeauna să avem, nu să fim doxă de carte în toate domeniile, pentru că oricât de mult am citit, izvorul de cunoștință este nesecat. Să citim continuu toată viața și oricum nu avem cum să le știm pe toate în lumea aceasta. Dar este important să avem cunoștințe minime din toate domeniile, astfel încât să puteți să duceți o discuție din orice domeniu cu orice om. Pentru că chiar dacă ne întâlnim cu oameni mult mai deștepți decât noi, un om deștept niciodată nu ne va pune în inferioritate. Să zic, te întâlnești cu un astronaut, da? Nu o să râdă de noi că nu avem cunoștințe cum are el, clar, pentru că e un domeniu în care el a progresat. Dar totuși să-i arătăm și astronautului că ceva știm și noi. Înțelegeți ce vă spun? Sau oriunde ne ducem, să avem capacitatea de a purta un dialog cu cineva. Și pentru că este ziua lecturii și sunteți elevi, eu am pilcuit niște propoziții așa pe care să le țineți minte vis-a-vis de importanța lecturii în viața voastră, dar așa face o învățătoare. Întotdeauna nu citește ea, pune copiii. Ștefania, te rog. Lectura ne ajută să îmbogățim vocabularul. Un roman poate simula funcții Cerebrale ale creierului. Lectura este un optim remediu împotriva unor boli grave precum Alzheimer sau dementa secilia. Nu, demența senilă. Lectura poate fi un remediu împotriva bolii Alzheimer și demență senilă. Este într-adevăr, dar trebuie să țineți minte că om ajunge și noi la vârsta maturității, da? Când citești, nu mai stai întotdeauna să te gândești la problemele tale de zi cu zi. Vrând nevrând citind, intri în firul cărții și intri acolo în subiect, nu te mai gândești la problemele tale, da? Mai departe? Citind diminuăm presiunea Stresului cotidian. Exact. Suntem stresați în fiecare zi. Și voi, eu vă înțeleg că voi, chiar dacă sunteți tineri, și voi aveți un stres la fel de important ca al nostru. Poate noi, adulții, suntem stresați cu ce plătesc mâine factura, voi sunteți stresați, vai de mine, mâine dau test dacă nu iau 10. E același stres. Da? Pe când citind o pagină, 2-3 dintr-o carte, mai uitați de stresul cotidian. Da? Mai departe. Lectura ne ajută să dormim mai bine. Ne ajută să dormim mai bine. De ce? Dacă citim, da? Și am spus, e legată cu propoziția anterioară. Dacă reduce stresul cotidian, normal că nemai fiind stresat, clar, creierul se odihnește mai bine. Pentru că dacă ești stresat, mie mi s-a întâmplat. Vă nu vi s-a întâmplat să adormiți, să fiți de fapt adormiți, dar totuși parcă să fiți conștienți. De ce? Creierul este stresat și nu puteți să intrați în somnul acela adânc. Deci voi sunteți constant în somnul acela, nu somn adânc, somnul acela de început. Nu vi s-a întâmplat? Să știți că de aceea vi s-a întâmplat, pentru că sunteți stresați. Mai departe? Cărțile ne stimulează empatia. Cărțile ne stimulează empatia. Ce înseamnă empatia? Să fim mai buni unii cu alții. Să fii empatic înseamnă să te gândești la cel din jurul tău. Ori clar, citind în cărți, sunt o grămadă de cărți cu morală, da? În care învățăm, luăm un exemplu. Băi, uite, acel om a avut o problemă și vecinul său, ce bine că l-a ajutat. Vrând nevrând, și dacă tu nu te gândești atunci, trebuie să fac și eu bine. Subconștientul tău lucrează. Și odată când ești pus în situația de a face un bine cuiva, de a fi empatic, o să-l faci, pentru că ai citit în cartea aceea. Lectura împiedică instalarea stărilor depresive. Pentru adulți, da? Exact cum vă ziceam. Dar și la voi, pentru că știu sigur că și voi e mult la adolescenți de vorbit de depresie. Dar aveți și voi stările acelea de supărare mereu, că nu pot să-mi cumpăr un telefon nu știu de care, că nu mă lasă mama să mă duc nu știu unde și eu vreau să mă duc, da? Tocmai de asta, din citind, ieșiți din starea aceea care vă întristează și alegeți o carte, puteți să citiți, că nu trebuie să citiți numai romane, puteți să citiți și lecturi distractive care să vă bine dispună. Mai departe?
O persoană poate deveni mult mai atrăgătoare în timp ce citește. De ce poate să devină mult mai atrăgătoare? Voi, de ce persoane, dar nu vă gândiți și voi atrăgători la fizic, da? Voi de ce persoane sunteți atrase? Păi bineînțeles că de persoanele acelea care, cum zicem noi între voi, îl au pe vino încoace, adică vorbesc, da? Râd, glumesc, povestesc. Întotdeauna vouă și liderul de grup este cel care e cel mai bun orator, așa e? Care vă aranjează, tu faci asta, tu faci asta, tu faci cealaltă, da? De ce? Cel care e lider de grup, până când e capabil să aranjeze și să vorbească și așa, clar a citit. Pentru că nu-ți vin cuvintele așa din capul tău, nu-ți vin, dacă n-ai citit undeva un cuvânt, nu poți învăța. Așa îl înveți un cuvânt nou, citind. Mai departe? Lectura ne încurajează să răzbim în viață. Ne încurajează să răzbim în viață. Cum v-am spus, lectura împreună cu încrederea în voi. Sunt două dintre cheile succesului. Am încredere în mine și prin lectură învăț cuvinte noi și noțiuni noi și clar în viață reușesc. Mai departe? Cei ce citesc mult sunt mai înțelegători și mai abordabili. Sunt mai înțelegători și mai abordabili. De ce? Exact cum am zis, cu stimulează empatia. Pentru că întâlnim situații, da? Și citind ne întâlnim cu tot felul de situații în lectură și atunci clar că suntem mai înțelegători cu cei din jurul nostru. Da, mai departe, mai este? Lectura are același efect salutar, precum muzica sau vizionarea unui film bun. Cei ce citesc cu regularitate sunt mai inteligenți și dezvoltă o memorie remarcabilă. Lectura ne poate ajuta să devenim buni la scris. În mod paradoxal, cărțile ne stimulează concomitent dorința de a face mișcare, de a avea o viață activă. Da, uite cum se leagă lectura și cu sportul. Citim, dorința de mișcare, clar avem minte sănătoasă în corp sănătos. Corpul sănătos se menține prin sport și printr-o dietă echilibrată. Vedeți, n-am mai făcut de multe exerciții de dicție. Iar mintea prin lectură. Da? Mai departe. Pasionații de lectură sunt mult mai determinați și îmbunătățesc nivelul de viață în lumea în care trăiesc. Sunt mult mai determinați să-ți depășească nivelul de viață. De ce? Pentru că citind, clar, citești din experiența altora și vezi, băi, uite, X a reușit în viața asta. Oare eu nu pot să reușesc? Bun. Gata? Lectura ne deschide noi orizonturi. Lectura ne deschide noi orizonturi. De ce? Pentru că poate în lume sunt locuri, da? De care n-am auzit niciodată. Dar dacă citim într-o carte, de exemplu, Apolodor, da? Ce făcea? Cânta la cor, de unde era pinguinul? N-ați citit poezia? No, ia să o citiți, da? Să o citiți și din ce loc era Apolodor? Și citind, clar, îmi doresc să caut. Măi, nu știu unde e locul acela. Ia să văd eu un pic pe hartă. Unde e? Și poate că vreau să ajung. Clar, îmi deschide altă lume, da? Mai departe? Cărțile ne învață să învățăm. Limbile străine sunt mai ușor de digerat pentru cei obișnuiți să citească mult. Da, normal că limbile străine sunt mai ușor de învățat pentru cei care sunt învățați să citească mult, pentru că, mă scuzați, o să mă opresc din explicație, dar le rog pe fete să termine propozițiile și dacă aveți întrebări puteți să-mi scrieți oricând. Sper că nu v-am plictisit, vă îmbrățișez pe toți. Mulțumim că ați fost alături de noi. Copii, aveți ceva întrebări pentru invitații? Nici pentru domnul primar? Noi le mulțumim că ne-am împărtășit din viața dânșilor, așa că rugăm și pe domnul Adrian Vârză să ne împărtășească o zi din viața dânsului ca președinte de club de fotbal, antrenor de copii și familist. A luat pe toată lumea la interogatoriu, dar dânsul credea că scapă. Muncă și aruncă și omul de la 6 și al dumneavoastră pentru că la 12. Mare parte dintre voi știți ce fac? Pensionar. Activitatea unui pensionar să ne spune. Datul de pensionar nu prea am sincer. Și povesteam cu soția zilele trecute și am zis, când munceam aveam timp să mă odinesc. Sincer, când eram la muncă.
Da. Vă mulțumesc frumos și am fost onorat să Și pe mulțumim de invitație. ne-ați onorat prezența și vă dorim mult succes în tot ceea ce faceți. Continuați să faceți bine. Și noi vom fi alături mereu de dumneavoastră, domnul primar, de dumneavoastră, domnul părinte, de dumneavoastră, părinte. În special de dumneavoastră, excelență. Noi o să colaborăm pe partea de sportiv. Cu siguranță, da. Așa, câțiva copii de la fotbal să-ți facă și copii. Care o să le placă și să fie același. Da. Că o să facă baza sportivă, o să plecăm din jos. Niciun fel de problemă. Le facem Transferul scump. Nu, pe joacă cu dubele mare. Fotbal și copii. Am găsit soluția repede. Ce vreau să vă spun, cei care la finele anului veți face performanță în învățământ, probabil că o să fac câteva zile de primar pentru o zi și în momentul acela vă invit la mine în birou. Vă pun la dispoziție scaunul meu, bineînțeles că o să rămân și eu acolo, să fiți primar pentru o zi. Ce lucrăm astăzi? 30 de centimetri să-i punem să citească de citiți până atunci. Să mergem numai aici, da. Ideea că am văzut că și în alte localități se practică obiceiul acesta și chiar sunt cântați copiii. Da, de ce nu? Cu felul ăsta văd cum este să fii primar pentru o zi, pompier pentru o zi. Poate descoperiți, nu știu, noi pasiuni pentru viitoarele locuri. De exemplu, pasiunea mea pentru electronică am descoperit-o în momentul când era clubul elevilor, se zicea Casa Pionierilor. Așa, și erau câteva cercuri. Era cerc de muzică, cerc de electronică, cerc de aeromodele, navomodele, karting, iar pentru fete era partea de muzică sau croitorie, țesătorie. Bineînțeles, în afară de croitorie, țesătorie, m-am înscris la toate cercurile. Dar performanța, aș putea să spun că am făcut mai mult la partea de karting, la care am câștigat 2-3 concursuri. Concursurile se desfășurau la Automobilul Secuiesc, pe aeroportul Sibiu, la Cupa Măgura se desfășura la Cisnădie, pe cartodromul de acolo. Da, kartingul, din păcate, s-a cam pierdut ca sport. Era o pasiune de-a mea și... Acolo am învățat ce înseamnă un motor pe benzină, cum se alimentează, cum se repară un motor pe benzină, ce înseamnă un carburator, ce înseamnă un cilindru, un piston. Lucruri care, să zic așa, mi-au dat un impuls în viață, învățând chiar și din acele cercuri diverse lucruri. Ce înseamnă o cheie de 10? Poate până la momentul acela nu știam, pentru că nu am avut de-a face cu chei, cu șuruburi, cu... La cercul de karting am învățat ce înseamnă asta. Acolo am învățat pentru prima dată cum se folosește un strum. Într-adevăr, într-o clipă de neatenție am rupt un cuțit, că ne cunoscând, să zic așa, bine meseria, profesorul, instructorul mi-a explicat că cu acele unelte se lucrează încet, nu brusc. Copil, în grabă, am rupt cuțitul. Aia a fost o învățătură că la toate lucrurile îți trebuie răbdare și nu neapărat grabă. Apoi la cercul de electronică. Da. Da. Deci la cercul de electronică am construit inclusiv radio, apoi în viitorul apropiat, deși eram, m-a spus, un pic mai mare, să zicem, decât... Da. M-am apucat de reparat televizoare, lucruri electronice, nu pot să zic că
să zicem, banii pentru suc îi câștigam singur la momentul acela. Apoi am continuat cu liceul de electronică și așa am obținut diploma de electronist. Apoi, învățând toate lucrurile alea, mi-am deschis o afacere exact pe acel domeniu, care am pornit-o de la zero și prin muncă și citit, pentru că am diversificat, să zic așa, activitățile și am început să facem monitorizare video, sisteme de supraveghere ale incendiilor, care trebuiau programate ca să pot să programez un asemenea sistem într-un limbaj care la momentul acela un timp au fost în binar, în limbaj binar decimal. Nu existau atâtea softuri ca la momentul acesta, să poți să faci din calculator. Toate programările se făceau de pe tastatura unității, dintr-un limbaj format din 1 și 0. Ori fiecare scriere era formată din tastele 1 și 0 și astfel puteai face programarea sistemului, astfel încât într-o anumită încăpere să poată, nu știu, un animal de un cățel sau o pisică să poată să mișune prin încăpere fără ca sistemul de alarmă să se pornească, să se armeze și doar de la o anumită greutate să pornească sistemul de alarmă. De asta spun că în permanență au trebuit să citesc, pentru că era un manual care trebuia învățat cap-coadă cu pașii aceia, având în vedere că trebuia să folosești 2 taste pentru a-i da sistemului să facă un anumit lucru. Deci, prin citit, se dezvoltă toate lucrurile și mai mult se dezvoltă creierul. Se dezvoltă creierul și prin sport îl oxigenați. Oxigenându-l îl dezvoltați. Deci, ambele cumulate duc la o creștere a inteligenței dumneavoastră, inteligență care pe viitor vă va ajuta să, zicem și de partea materială, să câștigați banul mai ușor. Nu, cum să zicem, popor cu heirul, adică nu să toată ziua. Cineva avea o vorbă, munca brută este pentru tractoare și utilare. Domnul Nicoleta, un motor după care ne putem ghida oarecum în viața avem? Da. Succesul se construiește zi cu zi. De zi cu zi trebuie să ne dorim să fim mai buni, să îmbunătățim, să învățăm mai mult, să creștem, să fim mai empatici, să facem mai mult sport, mai. Cu siguranță, dacă o să urmăm visul acesta, o să ne îndeplinim obiectivul final. Ați avut, aveți, să ne puteți da un mult cu siguranță. Nu încetați să credeți în visele dumneavoastră. Da. Domnul Părinte? Simplu. Mergând, învățați. Este devizul. Și un lucru care vrea să mă pun la sufletul dumneavoastră și să o pe domnul colega, duceți copiii să vadă cum lucrează părinții lor. Chiar dacă este tehnologie,